Amazing Channel. Invitație la teatru radiofonic. Lidia și Perla, traducere și adaptare radiofonică de Paul B. Marian, după piesa cu același titlu de William Saroyan. Să nu vii să te tund? Hmm? Am emoții, doar tund un frizer. Stai o clipă, cred că eu înainte de a mă tunde trebuie să cânt ceva. Căci asta e sărbătoare pentru mine, nu? Dumneata care ești frizer? Da, ce te miri așa? Ia ascultă. Admirabil. E, acum poți să mă tunzi, Clay. Să iau și de aici, domnule Van Dassen? Mm-hmm. Da, poți să iei puțin. Așa e bine? Da, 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 Clay, foarte bine. Numai că nu trebuie să te grăbești, că eu n-am niciun zor. Să-ți dau și cu o rotine, domnule Van Dassen. Da, mi-ar face plăcere, dar cu ce? Că eu în frizerie n-am așa ceva. Nici n-aș avea pentru cine să țin loțiuni în prăvălia mea. Bun, sper că ai să te mulțumești cu tunșoarea asta, domnule Van Dassen. Am făcut ce m-ai rugat, dar eu nu-s frizer. Stai o clipă să-ți mai trec cu pieptenul prin păr. Așa, așa, acum e mai bine. Da, da, e o tunsoare pe cinste, nu? Spune cum crezi. Vrei să te vezi în oglindă? Nu, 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 mulțumesc, că știu cum arăta ultima tunsoare. Of, tare mi-e teamă că n-am să ajung niciodată frizer. Da, se poate, da. Cine-mi spune că n-ai să ajungi unul dintre oamenii aceia care, în lumea asta murdară, știe să îmbărbăteze inima omului? Uite, inima asta bătrână, care se topește. Cine, eu? Și de ce nu, Clay? Să îmbărbătezi inima omului? Inima asta bătrână care se topește? Dar asta cum se mai face, domnule Van Dassen? Să zicem că tu ai compune o simfonie, sau ai picta un tablou, sau ai scrie o carte, ai crea o filozofie. Eu? Niciodată. Dumneata, ai făcut vreodată chestii de-astea? Am făcut. Ce? Am descoperit o filozofie. Ce e aia filozofie? Un fel de a trăi. Și care e filozofia dumitale? Să nu pui nimic la inimă. Asta mi se pare ceva bun. Toate filozofiile au ceva bun în ele. Partea proastă e că întotdeauna uitam să nu-mi fac inimă rea. Până ziua când, trecând pe stradă așa, am intrat în frizeria asta. Și frizerul mi-a spus că prăbălia e de vânzare. I-am răspuns că n-am decât $80. Și mi-a vândut-o pentru 75. Și în plus m-a și învățat cum să execut tunsoarea asta. Și de atunci, uite că nu m-am mai clintit de aici. Asta s-a întâmplat acum 24 de ani. Nici nu m-a născusem încă. Era cu vreo 15 sau 16 ani înainte de nașterea ta. Câți ani avea atunci? Eram destul de bătrân ca să-mi dau seama dacă ceva e bun atunci când îți iese în cale. Și ce ți-a ieșit în cale? Localitatea asta, OK by the Sea, din California,
și prăvălia asta. Tocmai bine se nimerea, știi? Ia uite, nimerea cu rimează. La Shakespeare, când rimează, se termină o scenă. Pentru noi, cred că asta înseamnă că s-a terminat cu tunsoarea, crei. De ce ți-ai pus pălăria tare pe cap, domnule Van Dassen? Păi, tu n-ai văzut până acum că eu, ori de câte ori mă tund, îmi pun pălăria tare pe cap? Nu, n-am văzut, că nu te-am tuns până acum. Dar de ce tocmai pe asta și nu jobenul sau pălăria de paie sau bereta sau mai știu eu care? Că-și doar ai de toate felurile în frizeria dumitale. Nu știu nici eu ce să-ți spun. Dar ori de câte ori mă simt mulțumit, sunt îmboldit să-mi pun pălăria tare pe cap. Și acum ești mulțumit? Păi sigur că ai, păi, mai tuns pe cinste. Cred că dacă n-ai fi fost dumneata aici, domnule Van Dassen, eu nu m-aș fi tuns niciodată. Se înțelege că doar nu-i alt frizier în oraș. Vreau să spun pe gratis. Păi eu te tun pe tine pe gratis și tu mă tuns pe mine pe gratis, așa că totul e în regulă, nu? Da, dar dumneata ești frizer și ai putea să ceri un dolar pentru tuns. Da, mi se întâmplă și asta, da? Nu totdeauna, să știi. În orice caz îți mulțumesc mult. Acum să cobor până la plajă să văd dacă nu găsesc ceva. Aș merge și eu cu tine, dar e sâmbătă, știi, și poate să pice vreun client. De asta dată sper că am să găsesc ceva cu adevărat bun. Da, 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 marea ne dăruiește lucruri frumoase, nu-i așa? Mie îmi spui, ce bine ar fi dacă ar zvări la bani și niște bani. Ce să faci cu ei? Păi îmi trebuie unele lucruri. Ce trebuie? E, cu bani l-aș putea face pe tata să se întoarcă acasă, i-aș cumpăra mamei un cadou. Stai, numărul așa repede, Clei. Explică, unde-i taică tu? Nu știu. A șters-o a doua zi după ultima mea tunsoare. E mai bine de o lună. Ce înseamnă asta, a șters-o? Și-a strâns barfele și a plecat. Și n-a spus când se întoarce? Nu, n-a spus decât atât. M-am săturat de mizeria asta. A scris asta pe zidul din bucătărie. M-am săturat de mizeria asta? Am crezut cu toții că o să se întoarcă a doua zi. Dar acum știm bine că trebuie să-l găsim. A mai plecat el și altă dată să caute de lucru, să mai găștige ceva bani. Dar ne spunea. De data asta a șters-o fără să scoată o vorbă. S-a certat și cu mama. Trebuie să-l găsesc. Și cum vrei să faci? Păi am dat un anunț în pescărușul din OK, care apare în fiecare sâmbătă. Și a ies în ziarul ăsta? Și dacă taică tu nu e în oraș, cum o să poată citi un anunț din ziarul ăsta? S-ar putea să-l citească. Oricum, nu știu ce altceva am fi putut face. Trăim din banii pe care am reușit să-i punem deoparte în vara când am găsit de lucru. Dar nu-s prea mulți. Trăim din greu, de azi pe mâine. În vara când ați găsit de lucru? Păi da. Vara trecută, tata, mama și cu mine am cules bumbac în Karen Country. De atunci am tot căutat. Și n-am mai găsit nicăieri unde să ne angajăm. Am vrea să muncim, dar n-avem unde. Da, și ce ai spus tu în anunțul din ziar? Păi am spus, Clark Larrabee, întoarce-te acasă. Uneltele de pescuit sunt în dulap, așa cum le-ai lăsat. Pescuitul e bun, mult morun, biban și barbun. Să uităm trecutul. Îți ducem lipsa. Mama, Clay, Roxana, Rufus, Clara. E bun anunțul. Ce spui? O să se întoarcă tata dacă îl citește? Nu știu, Clay, sper. Da. Îți mulțumesc mult pentru tuns, domnule Van Dassen. La revedere! La revedere, Clay. Acum o să profit de faptul că n-am niciun client și o să mă bărberesc. Dar unde mi-e briciu? Ia, uite că zăpăcit mai sunt. E chiar pe măsuță. Bună dimineața, domnule. Bună dimineața. Miss America, cred. Miss McCutcheon. Harry Van Dassen, frizer. Îmi pare bine de cunoștință, domnule Van Dassen. Cu plecăciune, Miss McCutcheon. Sunt nou venit aici. Dumneata, oriunde ai fi, ești nou venită.
E de ajuns să se uite cineva la dumneata ca să-și spună, mă iertați de vorbă, e nou-nouță. Cu siguranță că nu locuiești aici. Nu, întâmplător locuiesc aici. În orice caz, de duminica trecută stau în orașul ăsta. Sunt noua învățătoare. Dumneata? Da, eu. Și îți place aici? O săptămână în școala asta și m-a dat gata. Să-ți spun drept, aș vrea să las totul baltă, să mă întorc acasă la San Francisco. A? Totuși am impresia că ar trebui să rămân. Dumneata, ce spui? Păi, nu glumești? Vreau să spun, întrebându-mă pe mine, firește, nu glumești? Că nu glumesc. Dumneata locuiește aici de multă vreme, cunoști tot orașul. Spune-mi, să plec sau să rămân? Totul depinde de ce cauți. De ce m-am oprit eu aici, acum 24 de ani? Fiindcă eu nu mai căutam nimic. Eram dezamăgit de viață. Ce aș fi vrut să fac, nu reușisem. Eram la jumătatea vieții, sărac și învins. Așa îmi ziceam eu. Da. Ei bine, mă înșelam. Căutam mereu și găsisem tocmai ce căutam. Adică? Adică ocazia de a-mi omorâ timpul și în același timp de a mă simți util, da, de a mă simți om. De-aia mă vezi acum aici. Dar dumneata, Miss McCutcheon, dumneata, ce cauți aici? A? Zic, afară de un bărbat sau... Nu caut nici măcar un bărbat. Sper că bărbatul o să mă caute el pe mine. E, firește. Vreau să predau lecții. Să-i învăț pe copii să scrie, să citească. Să fie cinstiți, să spere că visurile se împlinesc. Să iubească adevărul? Da, e firesc, firesc la vârsta asta, sigur. Tinerița e întotdeauna încrezătoare. Dar orașul ăsta e nemaipomenit. Îți vine să crezi că pe copiii ăștia nu-i interesează absolut nimic. Nici dacă au note bune sau proaste, dacă reușesc sau cad la examene, nu le pasă de nimic. Și culmea, cei mai mulți dintre ei nici nu știu ce e disciplină. Nu-i interesează decât joaca și mar. De aceea am vrut să mă duc azi pe plajă. Aha, de aceea te-ai îmbrăcat așa și ți-ai luat o umbreluță de soare atât de frumoasă cu dumneata, nu? Sigur că da, de vreme ce mă duc pe plajă, ce mi-am spus, dacă am să fiu în mijlocul lor, am să-i pot studia cu atenție și poate am să reușesc să-i înțeleg mai bine. Da, nu e o idee rea. Niciunul dintre ei nu mi se pare că are o ambiție rezonabilă. Nu le e capul decât la joacă și la râs. Cum să te ocupi de niște copii ca ăștia? Ce aș putea eu să-i învăț? Păi, limba maternă, natural. Cântul, dansul, gospodăria. Gospodăria? Mă așteptam să aud sfaturile unui bărbat, nu ale unui copil. Mulțumesc. Te rog. Și așa se rezumă întrebarea dumitare. Rămân sau mă întorc la San Francisco? Da. Păi, iată răspunsul meu. Pleacă de aici. Pleacă cât mai e încă bine. De ce? Mă miră foarte tare ce-mi spui. Adineauri încercai să-mi înșiri toate motivele pentru care trebuie să rămân și acum deodată din potrivă îmi spui să plec. De ce? Ești mult prea frumoasă pentru un oraș ca ăsta. Deloc. Prea tânără și prea deșteaptă. Tinerețea și inteligența au nevoie de stimulente. Există tot felul de stimulente. Da. Dar numai acelea ale unui oraș mare sunt pentru dumneata. Aici n-ai să faci o partidă ca lumea. Dumneata, crezi că eu nu mă gândesc decât să-mi găsesc un bărbat? Nu, doar așa, ca să-l înveți, știi? Ce? Să-l înveți să devină tată, să aibă cu dumneata o droaie de copii cărora le-ai putea da lecții. Domnule Van Dazen, dacă nu te superi, aș vrea să mă tuns pudel. Mi-e teamă că numai la San Francisco îți poți face o tunsoare ca asta. De ce, dumneata, ești doar frizer? Scrie afară pe vitrină. Da. Bun, și suntem în prăvălia dumitale, care e la dispoziția clienților. Și eu sunt clientă, am bani. Vreau o tunsoare pudel. Da, ce? Eu nu știu să tund pudel. Și chiar dacă aș ști, n-aș face-o. De ce? Nu tund femei.
În prăvălia mea, afară de mamele care mă aduc copiii la tuns, nu intră alte femei. Domnule Van Dazen, vreau o tunsoare pudel. Îmi pare rău, Miss McKechnie, dar chiar în vis, vreau să spun într-un coșmar, eu nu m-aș atinge de părul dumitare. Domnule Van Dazen, m-am hotărât să rămân în oraș și pentru început trebuie să-mi schimb înfățișarea. Nu mă potrivesc cu peisajul. N-aș spune asta. Dacă aș fi unul dintre elevii dumitare, aș găsi că ești chiar foarte bine așa cum ești. Știi ce? Reacționez la fel ca și copiii. Nici ei nu mă iau în serios. Socot că nu sunt decât o fată frumoasă care o să-și piardă curajul și o să se întoarcă acasă. Dacă mai tunde pudel, aș avea un aspect mai simplu, mai apropiat. Mă și gândesc să mă îmbrac altfel. Sunt hotărâtă să rămân aici. Și dumneata trebuie să mă ajuți. Și acum te rog să-mi tai părul, domnule Van Dazen. Îmi pare rău, Miss McKechnie. Te asigur că n-ai niciun motiv să-ți schimbi înfățișarea. Bună dimineața, Harry! Bună, clerc! Ce faci? N-ai mai dat de mult pe la mine. Da, am fost plecat de aici. Domnule Van Dazen, te-ai hotărât sau nu să mă tunzi pudel? Nu, Miss McKechnie. Când ai să te hotărâști să te tunzi altfel, stau la dispoziție. Știi ce? N-am să uit ce urât te-ai purtat cu mine, domnule Van Dazen. Să nu vorbești niciodată în șoapta aici la OK by the Sea. De ce? Oamenii interpretează greșit. La revedere, Miss McKechnie. La revedere, domnule Van Dazen. La revedere. E rândul dumitale, clerk. Nu, nu, nu rămân, Harry. Am intrat doar să văd dacă băiatul meu, Clay, este aici. Credeam că o să-l găsesc. Dacă venea acum câteva minute, îl găseai. Spune-mi, cum o duce? Bine, clar, bine. Eu lucrez la Salinas. Sunt bucuros că m-am angajat. Pot să câștig și eu un ban. Poate mai scap de sărăcie și de mizerie. O să le cumpăr copiilor uniforme noi pentru școală. Am găsit un camion care m-a adus până aici. A rămas în față, la stația de benzină. Îmi închipui că ai trecut pe acasă, nu? Nu, nu. Harry, am părăsit-o pe fei. Clerc, ai timp să te tunzi? Nu, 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 mulțumesc, Harry. Trebuie să mă întorc la Salinas cu camionul care mă așteaptă în față. Clay e undeva pe plajă. Da, Harry. Uite, ia $30. Vrei să-i dai lui Clay, dar să nu-i spui că-s de la mine. Păi de ce să nu-i spun? Aș prefera să nu știe că am trecut pe aici. Spune-mi, o duce bine? Da, sigur, clar, toți o duc bine, adică... Harry, spune-i să ia banii ăștia pentru maică-sa. Bine, clar, bine. Ia uite, ziarul Pescărușul, nu? Da, ăsta e numărul de azi dimineață. Poți să-l iei cu tine, da? Ia-l cu tine. Mulțumesc. Tu cum o duci, Harry? Eu nu pot să mă plâng. 2 sau 3 tunsori pe zi. Timp, berechet pentru citit. Te mai distrezi puțin. Și pe urmă ai totdeauna atâtea surprize. Și mai e și marea, pescuitul și... Harry, n-ai vrea să te ocupi puțin de Clay? Îmi dau seama că tata ar trebui să mă ocup eu. Da, mă ocup. Am să mă ocup. Bine, îți mulțumesc. Aștia-ți primi bani pe care i-am putut economisi. Când o să mai am, pot să ți-i trimit ție. Ei putea da lui Clay, ca să-i duc acasă, să aibă măcar de mâncare, că altceva... Nu sunt gata să-ți îndeplinesc dorințele, Clay. Bine. Îți mulțumesc, Harry. Mi-a făcut plăcere să te văd, Clay. Acum chiar că nu mai vine nimeni, am timp să citesc. Bună ziua! Bună ziua! Unde e frizerul? Eu sunt frizerul. Dumneata! Te-am văzut citind și mi-am închipuit că ești un client care își așteaptă rândul. Nu, am puțin timp liber și atunci m-am apucat să citesc ceva. Da. Ciudat frizer. Și ciudată frizerie. De ce sunt toate... vechiturile astea spânzurate pe pereți? Parcă ar fi niște obiecte zvârlite de mare pe țăr. Păi chiar asta și sunt. Și toate, uite, ghiocurile astea, scoicile, pietricelele de mare,
Ah! Uite, e și o vestă de salvare. Și un capăt de parâmă. E un adevărat muzeu de ciurucuri. Bune dezvăluite la cu noi. Dar de niciliți oare? Știu și eu. Îmi place așa să adun ca toți oamenii de pe aici tot ce zvârle mare la țară, da, da, chiar da, și nimicuri dintre astea da, pe care da, le vede străzi aici. Poți să mă tunzi repede? Totul depinde de ce înțelegeți dumneavoastră prin repede. Mă rog, astăzi să spunem, poți să mă tunzi? Da, și încă foarte bine, da. Luați loc pe scaun. Mulțumesc. Nu cred să vă fi mai văzut la noi. Nu, no, așa e. Mi-am lăsat mașina în fața stației de benzină să mi-o spele. Și ce mi-am zis? Ce-ar fi să profit de timpul ăsta și să mă tund, ca să scap de plaia asta de păr înainte de a ajunge la Hollywood. Câte mile sunt până acolo? Hollywood, aproape 200. Dacă o țineți drept înainte pe șosea, n-aveți cum să vă rătăciți. Da, da. Dar cum îi spune localității ăștia? Ok, by the sea. By the sea. Și... ce se face aici? Pe, eu mă ocup cu tunsul, un prieten al meu, Voțec. Așa? Repară ceasuri, aparate de radio, deșteptătoare și vinde bijuterii. Dar cui le vinde? Păi oamenilor de pe aici. De fapt sunt imitații de bijuterii. Spune-mi, te rog, există vreo industrie locală, nu știu, o uzină? Ceva, agricultură, pescuit, așa? Nu, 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 nimic. Nimic din toate nimic, astea. Da. Pe marginea șoselei găsești câteva prăvălii, case, iar mai încolo, pe coline, e biserica și școala. Aha. Sunteți comerciant? Nu, nu. Sunt scriitor. Ce scrieți? De toate. Așa, de toate. Ce s-au de cu tunsul? Da. Trebuie să fiți de seară la Hollywood? Nu, no, nu trebuie să fiu nicăieri neapărat astă seară. Dar intenționam așa. De ce mă întreb? Ziceam și eu așa că un scriitor s-ar putea opri într-un loc ăsta, să-și alunce puțin privirile, să vadă ce se întâmplă și după aia să scrie o carte sau o piesă sau, da, sau un sonet, dacă e poet. Dacă e poet, un sonet. Vă plac alea ale lui Shakespeare? În engleză nu s-au scris altele mai bune. Nu prea mi-a fost dat să am de client un scriitor. Dacă nu-l pun la socoteală pe Fenton... Fenton? Da, dumneavoastră sunteți singurul scriitor pe care l-am avut client în 20 de ani. Fenton? Cine este Fenton? Fenton Lockhart. Aha. Și ce scrie el? Ce scrie? Păi el scoate ziarul local. În fiecare săptămână. El îl scrie în întregime. Da, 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 da. Cu tunsoarea ce s-aude? Ce-i Clay? Ce intri așa ca o furtună? Am găsit o stridie, domnule Van Dazen. Miss McCutcheon spune că înăuntru nu e o perlă mare. Nu este. Așadar, Greeley, Miss McCutcheon admite că există una mică. Nu știu. Știu doar că în sticla asta am apă de mare. Domnule Van Dazen, Clay crede că în stridia asta pe care a găsit-o întâmplător pe plajă s-ar găsi o perlă. Nu întâmplător. Știam că o să fie acolo. Cunoști Black Rock, domnule Van Dazen? Bine. Știi bine, atunci când e mare, nu te poți plimba pe Black Rock, nici nu se poate zări largul mării. Dar deodată, apa a scăzut atât de mult încât am putut trece pe acolo. Am scormonit peste tot și am dat peste stridia asta. Extraordinar! Sunt de 24 de ani aici, Clay, și aud pentru prima oară că cineva a găsit o stridie pe plaja noastră, la Black Rock sau în altă parte. Ei bine, eu am găsit una, domnule Van Dazen. E închisă. Asta e dovada că e vie. Și are o perlă înăuntru care face cel puțin 300 de dolari. Oh. O perlă mare. Ascultați-mă, copii. Nu-i niciodată prea târziu pentru niciunul dintre noi să privească adevărul în față. Căci adevărul trebuie să ne elibereze, nu să ne întemnițeze. Clay, adevărul e că tu vrei să ai bani pentru că ai nevoie de ei. Tu ai găsit o stridie, dar tot atât de adevărat e că stridia nu are nicio perlă. Nu, dumnea ta nu știi nimic. Te-ai dat înăuntru? Nu, dar nici Clay nu s-a uitat. Oh. Și cum dintr-un milion de stridii doar una închide între valvele ei o perlă, sunt mult mai multe șanse ca stridia asta să nu conțină perla. Stridia asta are o perlă mare.
Domnule Van Dazen, vrei să deschidem Stridia ca să-i arătăm lui Clay, sorei lui Roxana? Nu-mi place. Și prietenului său Grilly, că nu-i nicio perlă în ea? O clipă, o clipă, nu mai mismecă. Uite, mă, oi, merge. O clipă. Dumneata, ce duci acolo? Păi cum vezi, un fotoliu l-am găsit pe țărma, zvârlit de mare. Așa. Și câte picioare are fotoliu? Câte? Trei, bineînțeles. Cred că m-aș tu să socotesc până la trei. Bun, și ce vrei să faci cu fotoliul ăsta cu trei picioare? Fac ce face toată lumea din oraș. Iau cu mine obiectele azvârlite de mare. Da, dar nimeni din oraș nu aduce obiectele de pe plajă, afară de copii, de judecătorul Applegard, de Fountain Locker și de mine. Ei bine, în orice caz, eu fac ce fac copiii, judecătorul, cum ați spus, și dumneata însuți. Cine e judecătorul Applegard? Da. Da? Da. A selecționat odată niște vieri la târgul districtului și de atunci se spune judecătorul. Porci? Vieri. Este poate mai puțin direct, dar îl prefer porcilor și fiindcă cele două cuvinte înseamnă același lucru. În orice caz, eu nu mă văd spunând judecător unui om ca Arthur Applegard. A selecționat într-adevăr vieri? Dumneata preferi cuvântul ăsta, la târgul districtului? Da. Fie chiar și numai o singură dată. Chiar a făcut-o? Păi, nimeni nu s-a dus să vadă lucrurile mai aproape. El a povestit că a făcut-o. Și a fost de ajuns asta ca să fie cinstit cu titlul de judecător? Păi da. Prin urmare, Stridia lui Clay conține o perlă mare, fiindcă o spune el. Da. Nu-i așa? Nu, stai, n-am spus așa ceva. Dom'le Van Dazen, dar nu ne aflăm în evul mediu. Nu, Miss McCutcheon, în 1976 în California. Da, Grilly, tocmai asta voiam să spun și eu. Și în sticla ta e apă, nimic altceva decât apă. Apă de mare. Apă de mare. Da, dar în sticla ta nu se află nimic altceva. Nu e adevărat. Nu, nu, nu e adevărat. Sunt o mulțime de lucruri. Acum nu pot fi văzute, dar mai târziu vor putea fi văzute. Sigur. Apa de mare e plină de lucruri. Cu sare, presupun. Nu, cu lucruri vii. Da, cu dacă, lucruri vii. Dacă mă uit bine, pot să le și văd de pe acum. Uite. Poți să-ți închipui că le vezi. Grilly. Dumnezeu Van Dazen, vrei să mă ajuți? Da, orba. Ce vrei să fac? Vreau ca dumneata să deschizi Stridia. Clay trebuie să admită că Stridia nu conține nicio perlă. Să învețe să privească adevărul în față, cum trebuie să o facă fiecare dintre noi. Îmi dai voie, Clay, aș vrea să-mi arunc și eu ochii pe Stridia asta. Păi, poftim, e o perlă mare înăuntru, domnule Van Dazen. Da. Hey, acum că am studiat bine Stridia cu multă atenție, mă întreb, Clay, Roxana, Grilly, dacă n-ar trebui să coborâți până la Voțec. Spuneți-i să vină aici de îndată ce va putea. Aș prefera să o deschidă el. E, știți, mie mi-e teamă să nu stric Stridia. Foarte bine, doamne, foarte bine. Care perlă? Îți dai seama ce faci cu copiii ăștia? Cum aș mai putea eu să le trezesc vreodată noțiunea adevărului dacă va trebui să mai lupt și împotriva unei influențe ca aceea dumitară? Ascultă, Miss McCutcheon, locuitorii din OK by the Sea sunt cu toții săraci. Știu. Cei mai mulți dintre ei n-au nici măcar atâția bani ca să-mi plătească atunci când îi tund. Într-un anumit fel orașul ăsta nici n-are rost să existe. Dar, vezi, mea ta, marea există și colinile astea, de asemenea. Sunt aici oameni care se duc să lucreze câteva luni pe an în nord sau în sud. Dar dorul după locurile astea îi roade și nu se întorc la viață decât aici, unde trăiesc cu o nimica toată tot restul anului. Unii au câte o pensioară, fiecare familie și-are grădina ei, câteva găini acolo, vând legume și ouă, și în felul ăsta își fac rost de câțiva dolari. În orașul ăsta de aproape 1000 de locuitori nu-i niciun om bogat. Unul singur care să fie cu ceva mai multă dare de mână. Și totuși, oamenii de aici sunt cei mai bogați pe care i-am cunoscut vreodată. Oamenii de aici
chiar loviți de greutățile vieții, de sărăcie, n-au devenit răi. Ei și-au păstrat strălucirea dinăuntru, chiar atunci când apare mânjită de noroaie. Și chiar în clipile lor cele mai grele, oamenii nu și-au pierdut niciodată speranța într-o viață mai bună, mai frumoasă. Și această speranță a oamenilor nu trebuie înșelată, Miss McCutcheon. Căci oamenii nu trăiesc doar cu pâine, ci și cu speranțe. În degeaba localitatea noastră se numește OK by the Sea. Asta înseamnă, așa cum știi prea bine și în data, localitatea de lângă mare, unde totul se desfășoară bine. Bine, bine, dar de ce să-l înșel pe Clay degeaba? Nu-ți dai seama ce dezamăgit va fi bietul băiat când va descoperi adevărul? Când va vedea că stritia lui e goală? Dar Clay nu dorește cu adevărat banii pe care speră să ia pe Pearl, așa cum crezi dumneata, Miss McCutcheon. El nu dorește decât să se întoarcă taică-s-o acasă cu ceva bani câștigați acolo la Salinas. Și crede că l-ar putea ajuta banii luați pe Perlă ca să-l facă pe taică să se întoarcă mai repede acasă. Uite, nu vreau să-ți ascund nimic. Adineaul când ieșeai dumneata, taică-s-o a trecut pe aici. Mi-a lăsat $30. Și m-a rugat să-i dau lui Clay pentru maică-sa. Părinții lui nu se împăcau destul de bine. Clerc, larabe, e un om de treabă. Nu este bețivan orașului sau ceva în felul ăsta. Dar are 4 guri de hrănit. Și a început să-i fie rușine că nu poate face mai mult pentru copiii lui. Așa că s-a apucat de băutură. Ar vrea și el pentru ei o casă frumoasă, haine bune și tot ceea ce și-au dorit întotdeauna părinții pentru copilașii lor. Nevastă ar vrea și ea toate astea pentru copiii ei. Dar cum ei nu au mai nimic din tot ce-și doresc, își caută unul altuia ceartă cu lumânarea. Și luna trecută s-au certat mai mult ca de obicei și Clerc a plecat. Lucrează la Salinas. O să rămână despărțit de ei. Sau poate că o să se întoarcă acasă. Totul depinde de... De ce? Vezi? Da. Nu știu de ce. Poate de stride asta. Poate de Clay. Poate de Natasha, de mine. Clay crede că în stridie există o perlă. Așa cum dumneata și eu credem în tot ce ne dă posibilitatea să rezistăm acestei vieți. Vrei să spui că o să jucăm o farsă lui Clay numai ca să susținem ideile dumitale lipsite de rost? Ca să întreținem lui Clay speranța? E bine, dacă vrei să spui așa, spune așa. Știu că Voțec are câteva perle frumoase de cultură neobișnuite mari. La asta te gândești? Voțec să simuleze prefăcându-se că a găsit o perlă în stridie. Asta ți-e planul, nu-i așa? Încă ceva. Ce? Mi-am făcut planul să-i fac rost de $300 lui Clay. Dispui de $300? Nu prea, dar... Dar ce faci cu ceilalți copii care au și nevoie de bani? Ai de gând să le pui tuturor perle în stridii? Nu-i singurul oraș din lume unde oamenii sunt săraci, unde părinții se ceartă, unde familiile se destramă. Bineînțeles că nu, dar e singurul în care locuiesc eu. Mă dau bătută. Ce vrei să fac? Ei bine, inima dumitale nu te-ar putea îndemna să fii ceva mai puțin sigură de cunoștințele dumitale când vorbești copiilor? Vreau să spun celor necăjiți, celor săraci. Nu o să fie deloc greu să-l faci pe Clay să știe adevărul de cum o să izbutească să readucă pe taică-s-o acasă și să-l împace cu maică-sa. Judecătorul Applegate.
Hai, intră. Îmi dai voie să te prezint lui Miss McCutcheon. Preonorat, domnișoară. Bună ziua, domnule judecător. Miss McCutcheon este noua noastră învățătoare. E o cinste pentru noi, pentru copii, pentru părinți, pentru noi toți. Mulțumesc, domnule judecător. Mă duc să mă schimb și mă întorc, domnule Van Dazen. Ți-am spus să nu mai șoptești. Hai să mă tuns, putel. Ești nebună. Bună ziua, domnule judecător. Bună ziua. Bună ziua, domnișoară. Fata asta nu o să reziste nici o lună aici. De ce? E prea frumoasă, Harry. Școala noastră are nevoie de un cal bătrân de drvală, cum erau institutoarele pe care le-am avut și noi. Nu de o naiadă pentru concursuri de frumusețe. Bine. Ce mai e nou, Harry? Afară de învățătoarea asta, cred că nu mai e nimic nou. Vezi, Harry, piața nu mai e ce a fost odată, nu mai e deloc. Nu vorbesc de concurența ce nu fac copiii, dar calitatea mărfii nu mai e aceeași. Acum marea nu mai aduce nimic bun. Nu s așa de sigur ca tine. Clay Larby a găsit o stridie. Știi cum spune proverbul? Cu o ceapă și cu o ridiche nu se face grădina. Când mă întorc de la plajă, am să trec să-ți arăt ce am găsit. Am înțeles, judecătorule. A, vătund imediat, domnule. Nu te grăbi, Ia gândiți-vă și dumneavoastră. Am intrat doar să vă spun, domnule, că mașina e gata. Da, vin și eu îndată. Prea bine, domnule, mă găsiți la mașină. Da. Vreau să te rog ceva, domnule Van Dazen. După cât am auzit, ăsta e numele dumitale. Da, Van Dazen. Van Dazen, da. Ce doriți să știți? Cât costă un tuns, domnule? Tariful e $1, dar e prea mult pentru un tuns. Așa că de obicei nu cer decât pe jumătate. Adică? Sau un sfert. Uite, mi-am schimbat gândul. La urma urmei, n-am nevoie să mă mai tun, da? Uite, ia $1, mie mi-e tot una. Stați, nu o să vă ia mai mult de un minut. Dar știu, dar n-am nevoie. Dar nu se cuvine să-mi plătiți $1, că doar nu v-am tuns. Dar n-are niciun fel de importanță, domnule. Atunci vă mulțumesc mult. Da, că ce? Aș putea să văd și eu stridia aia? Firește, poftim, domnule. Da, mulțumesc. Pot să mă așez pe scaunul ăsta ca să o studiez mai bine. Firește, vă stau. Doar n-am niciun client acum. Da, că... mulțumesc. Ne-am uitat bricheta. N-ai un chibrit, domnule Van Dazen? Da, poftim, sigur. Mulțumesc. Știi, la New York au inventat un aparat cam în felul briciului cu siguranță, cu care oricine poate să tunde pe oricine. Adevărat? Da. Duminica trecută a apărut o reclamă pe o pagină întreagă în Times. Ați fost la New York duminica trecută? Da. Ați mers ceva cu mașina, nu glumă. Îmi place să călătoresc cu mașina. Știi, aparatul de care îți vorbeam, nu știu ce are, dar nu prea merge întotdeauna. Se vinde cu $2.95 bucata. Când e vorba de o familie mare, tatăl ar putea economisi destui bani dacă și-ar tunde singur copiii. Da, mi se pare că e un aparat minunat. Da, totul depinde de rezultate. Dacă tatăl l-ar tunde în așa fel pe băiat încât acestuia să-i fie rușine, în cazul ăsta nu mai e deloc minunat. Nu, firește, un copil vrea să aibă o tonsoare frumoasă, făcută ca de un frizer, adevărat. Da, mă gândeam să-mi cumpăr un aparat din ăsta, dar și stau la îndoială așa. Aveți familie mare? Nu, doar eu singur. Acum nu mai știu, însă e bine ca din când în când să te duci la frizer, nu? De ce să-i lipsești pe frizeri de clienți? Dar mie mi se pare totuși că aparatul e foarte interesant. Da, bine. Mi-a făcut plăcere să stau de vorbă cu dumneata, domnule Van Dazen. A, bine că ai venit, Wojciech. Harry, ce înseamnă toate astea? Uite, Wojciech, am aici o stridie pe care s-o deschis tu. Bine, asta îmi spuneau și copiii. Nici domnul Wojciech nu crede că e o perlă. Bineînțeles că nu, ce idee. Înăuntru e o perlă.
Foarte, foarte bine, foarte bine. Dă-mi stridie, am să deschid un ceasornicar special. Să deschid o stridie. Luis, cât face o perlă mare? 100, poate 2. Și o perlă foarte mare, așa? Poate 300. Vă rog, nu vă supărați. M-am uitat cu atenție la stridia asta și vreau să o cumpăr. Cât vrei pe ea, băiete? Nu știu. Ce-i zice de 300? 300 de dolari? Da, ce? Ce? Pot să primesc, domnule Van Dazen? Păi firește că poți. Atunci ia banii. Mulțumesc, domnule. Mulțumesc. Dar ce-ai rămas așa pe gânduri? Ce, nu ești mulțumit cu cei 300 de dolari? Nu, nu, domnule. Dar mă gândesc, dacă nu e nicio perlă nouă. Una este. N-ați vrea să o deschidem mai întâi? Nu, doresc să o am întreagă. Cred că dezvoltarea perlei nu-i terminată. Domnule Van Dazen, spune că e adevărat, că stridia are o perlă înăuntru. Și eu cred la fel, Clay. Hai, grăbește-te să te duci până acasă, să duci mai câte bani. Bine, eram sigur că am să găsești ceva avunați. La revedere! 300 de dolari? De unde știți că e o perlă nouă? Să știți că în ceea ce mă privește, consider că totul e o perlă. Bine, bine. Eu trebuie să mă întorc la prăvălie. Îți mulțumesc, îți mulțumesc, Boțe, că ai dat pe la mine. Nu e pentru ce, la revedere, la revedere, domnule. La revedere, domnule. Interesantă stridia asta. Da, cu cât o privesc cu mai multă atenție, cu atât îmi dau seama cât e de interesantă. De altfel, totul în orășelul ăsta e interesant. Foarte interesant. Claire! Ce-ai cu tine? Te-ai întors? Da. Eram pe șosea la 10 mile de aici când am dat peste anunțul ăsta din ziar. La urma urmelor, Harry, am să mă întorc acasă. Doar pentru weekend, bineînțeles. Luni mă înapoiez iarăși la Salina să lucrez. Încă 2 sau 3 luni și pe urmă o să am cu ce să mă întorc acasă, ca să rămân cu ai mei mai multă vreme. O să am cu ce să-i îmbrac, ce să le dau să mănânce. Harry, Clea a trecut pe aici? Nu, dar banii sunt încă la mine. Foarte bine, dă-mi, am să-i duc chiar eu. Dar mai întâi vreau să mă faci frumos, serviciu complet, barba, părul, șampon, frecție, tot. Evident, Claire, că e loc pe scaun. Am să te fac mai frumos decât ai fost vreodată. Bună ziua. Miss McCutcheon. Acum ce ai de zis, domnule Van Dazen? Dar ce te-ai schimbat? Ești îmbrăcată sobru, o să știi că arăți foarte bine așa, Miss McCutcheon. Nu, eu nu vorbesc despre mine, despre stridie vorbesc. Stridie, da. Ei, află că avea o perlă înăuntru. Nu se poate, nu cred. O perlă mare. Ai fi putut avea bunătatea să aștepți întoarcerea mea ca să o deschizi. Nu se mai putea aștepta. Bine, dar nu te cred. Dar nu pentru asta am venit, ci pentru tunsoarea mea. Am să mă așez și am să mă aștept rândul. Da, domnul Larby mi-a cerut un serviciu complet. Va trebui să așteptați cam mult, știți. Domnul Larby? Tatălui Clay și al lui Roxanei? Da. Clerc, dă voi să-ți prezint pe noua noastră învățătoare. Bună ziua, domnișoară. Bună ziua, domnule Larby. Ei bine, atunci, pe altă dată, domnule Van Dazen. Bună ziua. La revedere. Bună ziua. Ei, ce zici, Clerc, cum arată noua noastră învățătoare? E bine, e foarte bine. Dar acum, Harry, poți să te ocupi și de mine? Hai că m-ai lăsat cu barba să puniți mai pe jumătate. Imediat, Clerc. Te grăbești chiar așa de mult, Clerc? Da, vreau să-i revăd cât mai curând pe mine. Bine, gata, termin îndată, Clerc. Te-ai și întors, judecătorule. Păi ce era să fac? Nu-i nimic pe plajă, Harry. Nici cel mai mic lucru care să merită o steneală să-l ridici și să-l duci acasă. Poate că altă dată o să am mai mult noroc. Cu siguranță, judecătorule. La revedere, Harry. La revedere, judecătorule. Înțelegeți ce am vrut să spun, domnule scriitor? Da. Acum e timpul să plec. La revedere. Să nu uita stridia. Da, stridia. Da. Abăteți-vă și pe aici ori de câte ori merge spre Hollywood. Da. Sau la întoarcere, poate să... La revedere. La revedere. Harry, dar cine era domnul ăsta? Nu l-am mai văzut niciodată pe aici. Deci n-aveai cum să-l vezi. E un mare scriitor.
Ai, nu, serios? Dar grozav client ai mai început să ai, Harry. Da, n-am de ce mă plânge. Stai, liniștit să nu te tai. Știi la ce mă gândesc, Harry? Că pe un băiat ca al meu, Clay, înțelegi? Pe un băiat ca ăsta nu-l poți lăsa și să o ștergi de acasă fără o vorbă. Chiar dacă trebuie să cauți de lucru. Trebuia să le spun, nu? Să le explic, nu să plec așa, ca și cum aș fi supărat pe viața toată și pe ei toți. Sigur, nu poți pleca așa, Clerc. Să știi că mâine dimineață îl iau cu mine la pescuit. Dacă ai venit și tu, Harry, a? Da, Clerc. O să fie din nou ca altă dată. Când Clay se va face mare, vom pleca împreună după muncă. Da, Harry, și cu toată povestea aia cu o stridie și o perlă? A, nimic. Noua noastră învățătoare ne-a făcut să râdem. Închipuiește-ți, a intrat adineauri și mi-a cerut să o tund pudel. Pudel. Mă întreb chiar dacă mai știu cu ce seamănă un pudel. Ați ascultat Stridia și Perla, traducere și adaptare radiofonică de Paul B. Marian, după piesa cu același titlu de William Saroyan. Distribuția a fost următoarea: Harry, Octavian Cotescu; învățătoarea, Mariana Mihuț; scriitorul, George Constantin; clerc, Costel Constantin; judecătorul, Vasile Nițulescu; voțec, Constantin Dinulescu; Clay, Ionuț Dogaru; Grili, Cătălin Munteanu; Roxana, Lidia Radu; mecanicul, Sergiu Demetriad; asistența tehnică, Coca Gheorghe și Ani Ștefănescu; regia de studio, Crânguța Manea; regia muzicală, Nicolae Neagoe; regia tehnică, inginer Andrei Sireteanu; regia artistică, Cristian Munteanu.